Bărbat fatal. Dar n-am gagică lângă mine și știți că nu mă simt bine. Dar a venit gagică, zacă, hai gagică, zacă bine, hai că mă simt bine, ziceți-le și voi acum l-am invitat pe fraților. Când eram tânăr peșor, era faima curvelor, curvele numai pe lateral, treceau și pe la Doina, da, Doina a îmbătrânit, părul ca Isla albit, dar ea tot s-a vopsit ca și o vulpe, știu că iară-i bine apuce. Bine mă, hai nu mai glumim acum, să zicem ceva așa mai serios, e clar, un așa de la Puia, undeva în Balcan. This is life. Iubim personajele negative, infractorii, îi protejăm, mai mult decât dictatorii. Nu mă, frate, ăla de la Maria Tănase. Nu mă, stați că vă zic acum de la băiatul o melodie. Ionelule, nu mai da băiatule, Ionelule, că-ți fetele. Ionelule, nu mai da băiatule, Ionelule, că-ți fetele. Dar nu mai beau măria mea! Nu mai beau măria mea! Hui! Stai și că mă voi lăsa! Dar nu te cred eu, Ioane, dragă! Dar nu te cred eu, viața întreagă! De băutură și femei! Numai dracu să-l iei! Hui! Gata! Na, hai să vă pun așa pe melodie, așa e, de gira, să vă zic așa, o melodie ciudoasă așa cum să devine fără măr, e? Dacă castraveți și arde iune, dacă ne-i mânci în vinea, spune Doamne, ce mai lucruri bune. Dacă-mi e albă ca o scoală, dacă nu mă bate Dumnezeu, că eu vorbesc ca răuție. E albă ca o scoală, n-o mânci cum ți se pare. Doamne, ce mai sarmală. Da, suică de prună pe laie, da pe osta. Suică de prună pe laie, ce te gâdilă la limbă și poziția de te-o schimbă. Da, să vă mai zic să vă mai zic cum așa, știam aia, mămăliga, nu mai știu mă. Mămăligă între buci, tu pe unde dracu o duci? Nu mă, da să vă zic aia. Și poezia lui Eminescu, Lucea Păruș, a fost odată pe traseu, o curvă toate în cele, cum e sexy în Burjuc, nu, am greșit, cum este sexy în Hunedoara, e Shakespeare în Veștele. Dar eu sunt doar un amărât, dar pe sexy am făcut-o, am dat la buci, dar tot am mai vrut. Am prins odată pe Deneu, încă vreo 3 copii, i-am dat o pulă în cul și în gură, de-aia nu mai are dantură. Dar era șmecheră, s-a dus în Spania, a dat un tir cu pula în ea. Știți care-i tirul? A dat un tir cu pula în ea.
Și ia puldantura.